Salutare oameni buni, eu sunt Alexandra și astăzi o să facem un episod de Super Mario. Am găsit eu un joc, da? Și n-am mai postat de fapt am postat ieri, dar am postat altceva. Și vreau să vă zic, să vă mulțumesc pentru cei 14 abonați. Dați puțin. Dau puțin mai încet. Sper să se audă. Sper că e bine, de fapt. Imediat. Cred că așa, imediat. Să văd. Sper să fie bine cum țin tableta, pentru că el este invers. Și haideți să luăm nivelele de la capăt. Vedeți, eu am făcut la 17 și am mai jucat un Super Mario. Le luăm de la capăt. Și am mai jucat un Super Mario Super Super Jump 2. Și asta e clasic. Cum să zic, da. Și chiar e distractiv și merge fără net, fără alte chestii, dar nu pot să-l trec. Deci, cum bine vedeți, de aici mergeți într-o parte și în alta, aici săriți, și aveți 3 vieți, 3, chiar dacă aici vă arată 2, uitați viețile. Și chiar dacă acolo vă arată 2, sunt de fapt 3. Și dacă sunt 4, sunt 5, dacă vă arată 4, tot așa. Și aici dați cu ciocane, uite, vedeți ciocane, Și dacă luați banii primiți stele, diamante și alte chestii. Deci haideți să vă arăt și alte chestii. Uite, de exemplu, chestia asta o mortegă cu asta. Și deci dacă mai aveți 0 vieți, uite aici viețile. Nu știu dacă le vedeți. Dacă mai aveți 0 vieți, înseamnă că mai aveți una, așa, da. Și astea puteți să le săriți în cap, da, alea albastre, dacă le săriți în cap, nu mor. Uiți, da, voi. Uite, trebuie să dați cu ciocane. Și uitați, puteți să găsiți și locuri din astea, puteți să găsiți vieți. Nu cădea, așa. Uite, vedeți, trebuie să... Da, de ce merge la... Uitați finish-ul. Știi cât? Bam. Și câte stele vă dă? 260 de cristale. Și am 3665, pot să colectez 15 și îmi vin într-o oră și un pic. Și hai să trecem la nivel. Și dacă dați cu capul în pământul ăsta ori o să iese ceva, ori puteți să dați cu cap așa. Nu știu, ca să vă duceți undeva, na. O ferar. Scutul. Și dacă la scut, uitați, sunteți colori și decât dați pe el și moare imediat. Și cuferele vă dau bani. Dar mie mi-e prea lene să mai iau. Sau poate că nu. Bam. Și chestiile alea, colore, vă dau ceva. Și o să fie în tuburile astea raci. Pe bune. Acum. Și nici eu nu o să mai pot să mai postez pentru că începe școala și o să încerc să-mi fac zile libere. Dacă vreți să postez la 3 sau chiar 4 zile. Dacă vreți să postez la 3-4 zile, o să postez. Pentru că eu o să fiu cu școala, trec clasa 4 și o să fie din ce în cel mai greu. Deci o să încerc să fac timp. Am crezut că mă duc jos. Lasă-le. Uite, și asta trebuie neapărat să o dați, că dacă muriți odată, o să vă respawneze aici dacă mai aveți vieți. Ce mă, nu poți să urci? Și la braște puteți să le săriți în cap, dar decât de 2 ori, uitați. Dacă o las așa, a murit. Dacă o lăsam așa în carapace, se scula. Da, cum să zic.
Da, se ridică de jos. Acum hai să o luăm pe sus mai bine. Să vedem. Și dacă se aud bormașini sau astea în fundal, eu port căștile și, mă rog, zic că nu se audă. Dacă se aud bormașini, scuzați-mă. Altceva. Taci, mă, și tu. Așa. Și cu cât mai mulți bani luați, cu atâtea diamante mai multe și vă puteți cumpăra mai multe vieți. Eu am ajuns până la nivelul 100 la jocul celălalt. Știți că am mai făcut unul. Și am ajuns la nivelul 100, am terminat jocul cumva, să zic, da. Și da, ce să vă mai zic. Am venit și eu din vacanță, sunt la mine acasă, aleluia. Și poate o să fac vloguri și la strand aici. Și dacă vreți să ne întâlnim, cine locuiește în Băilești, dacă vreți să ne întâlnim, oh my god, ce-mi plac banii. Îmi plac, Doamne, îmi plac, na, îmi cad. Știți, și ne întâlnim și dacă vreți facem colaborări. Da. Am fost la Lugoj în vacanță, de-aia am fost și n-am prea putut să fac decât un vlog atunci. Un vlog, Doamne, un din ăsta, un video. Și uitați, să vă demonstrez, i-am sărit în cap, o fir ar să fie. Și timpul ăsta vă mai dă, știți, timp, ceasul ăla. Și dacă vi se termină timpul, ați pierdut, game over, cum să zic. Da. Ah. Unde-i finish-ul? Firar. Ah. Finish. Vreau finish-ul, unde e? Cufere, peste cufere. Și magneți, uite-l. Yes. Și magneții de când vă trag banii. 270 la nivelul 19 și la 24 trecem pe altă hartă. Dar nu o să fac atât de lung pentru că deja sunt 7 minute. Uite, asta vă dă viteză. La buburuză de cât îi sar în cap, la asta puteți să săriți peste el. Că în cap nu puteți la rac. Și tu jos. Perfect. Prostie, de ce nu mă pot așa duce sus? Da, mă rog. Am vrut să zic ceva. Da. Hai, odată. Trebuia să vă demonstrez că se ridică. Am uitat, firar să fie. Găsesc eu o altă broască. Și asta puteți să-l omoresc numai cu... cu alea, cu ciocanele. Și aveți decât 3 ciocane. Atâtea puteți să luați, de fapt, nu că aveți 3. Mai am o viață. Oh. Yes. Uitați, ați dat în ăsta, vă pică ceva. Ați dat în floarea asta, vă pică ceva. Vedeți? Ah! Fi rar să fie. Unde mă duce chestia asta? Uei, de ce? O luai de la capăt cumva? O fi rar viață. Dă-te-mi pisici. Până ajungem iarăși sus și prostie mare. Și dacă dați cu capul vă pot da și bani. Și da. Sper să-l instalați și voi, chiar este fain, cum să zic. Îmi place. Sper să vă placă și vouă. Așa, hai, intră înăuntru. Și o să vă arăt sfârșit cum se instalează. Nu că cum se instalează. Vă uitați? Deci, am sărit pe ea odată. Bam. Yes.
Nu, fi rar. 10 minute. Hai, facem până la 15 sau la 14. Sper să nu vă plictisiți. Da, zic eu. Treci. Hai. O, fi rar. Dar cum se poate să fac chestia asta? Prostie mare. Oh, uite, ce fain. Și puteți să intrați în chestii de astea? E tare chiar. Prostie mare. O viață. Nu, e rar. Jos cu tine. Și cu tine. Timp, bun. Și din asta de sărit. Da, de sărit. Acum sper să sar bine. Și mă gândesc, cred că se aude și câinele în fundal. Sper că nu, da. Nu se știe. Jos. Perfect. Vreau și banul ăla. Nu, prostie. Deci cam atât a fost pentru, de fapt, scuzați, m-am uitat să vă arăt. Magazin Play. Hai, așa. Puteți să scrieți și Super Jabber Jump 2. Eu l-am jucat prima dată pe ăsta. Iar apoi pe ăsta. Vedeți? Evaluată, vă arăt aici cum. Și sunt diferite ținuturi. Deci cam atât a fost pentru azi. Nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!